mă inspir de la Nicolas Buliu. O să încep tot aici la... Care-i treaba YouTube? Vili să vezi cu aici cum venit în video. Ne aflăm din nou pentru a doua zi consecutivă în templul suferinței și al hipertrofiei musculare la Suceava. Uite alea. Deci, ieri am făcut împreună un antrenament de piept. Astăzi o să lucrăm umeri, triceps și trapez. O să începem antrenamentul de umeri cu un reverse pec deck. O să facem 3 serii de cât 15-20 de repetări. O să începem cu posteriorul pentru că îmi place senzația aia din trapez și posterior cumva pompat. Altfel intru după aia să fac împinsul la cadrul ăsta Smith. Deci încep tot timpul cu, cred că 9 din 10 antrenamente la umeri încep cu posteriorul. Pentru că îmi place și senzația de a mă simți mai încălzit după ce fac posterior și de asemenea îți pompează un pic și trapezul, posteriorul și cumva spatele și ești mult mai... reușesc să mă conectez mai bine după aia cu lampiz. Deci m-am chinuit jumătate de oră să-mi setez aparatul și acum cineva o să-l folosească în locul meu. Primul set. Bine, îi dăm 3 seturi aici și după aia mergem la... Da, o să trebuia să fac totul la capăt. Recapitulând. Primul exercițiu pentru antrenamentul de umeri o să fie reverse pec deck ăsta de la Teca, care alunecă super. Al doilea exercițiu o să facem un împins la cadrul Smith în față, gen stil military press. Apoi două ridicări laterale. Unul o să-l facem la aparatul ăsta din spate. Uitați-vă. Deci, Petronela mea crede că Smith-ul e o ridicare laterală. Așa. Al doilea o să fie ridicări laterale cu gantele din picioare, pentru că ultima dată am făcut la cabluri. Unilateral, am făcut fiecare braț pe treaba lui. După care o să facem niște ridicări frontale cu ganterii. Și în final o să terminăm cu două sau trei serii mai de volum. Din bins cu ganterii. O să mergem, nu știu, 15-20 de repetări. Primul de 16 reps. Oh.
Deci am făcut două seturi, primul set de 16 repetări, al doilea de 12, iar ultimul l-am făcut cu 3 dropuri. Am folosit aceeași greutate, 10 repetări cu 55, vreo 8 cu 45, după aia am redus la 30 kg și am mers până la epuizare. Următorul împinsul la Cardo Smith. Pentru al doilea exercițiu, și anume, asta de fapt ar fi primul exercițiu care e unde o să dăm toată bunăvoința. Deci, o să facem două serii de împins în stil militare la Cardo Smith, iar primul set o să fie super heavy pe partea tensională, undeva la 4-6 repetări maxim. Iar al doilea o să-i dăm un cluster, cum am făcut și ieri la piept. Alegem o greutate cât de cât challenging, o greutate cu care am putea să facem 10 repetări și o să facem 3 clustere de cât 5. 1 ori 3 ori 5, rezultând în 15 repetări. Am Google Drive-ul așa și nebunit. Oriunde ești, ai intrat Google Drive-ul, la revedere. Și 10 lei, 100 de giga. Cheap as fuck. Bring it on, baby. Cum ar fi să fie perfect deja. Da, mă, iau-te. Bam. Aici preconizez că o să facem cu 40 kg pe fiecare parte. Asta înseamnă 4 clăjuri astea de 10. Deci o să avem nevoie cam de 3 serii de încălziri. Și ca să vă explic un pic și schema, noi vrem să dăm randament maxim pe cele două serii de lucru pe care le avem de făcut. Dar până ajungem la 4 plăci pe aparat, o să fie nevoie să ne încălzim, dar încălzim în așa fel încât să nu ne epuizăm. Deci o să facem maxim între 3 și 5 repetări, încărcând progresiv aparatul, în așa fel încât să menținem nivelul de energie la maxim pentru seturile care chiar contează. Let's go! Cred că am făcut mai mult de 5. Let's go! Îmi blochez oglinda. Dude, you're blocking my mirror. Și la modul ăla are o oglindă la gambă, știi? Făcut catering. Tu ori unde s-ar pune, you're blocking my mirror. Până la urmă își distrupi pula, îți duce în mașină. Când se uită în ochi dintre retrovizoare, dude, you're blocking my mirror. Deci, o să mai facem aici vreo 2-3 repetări, să vedem cum se simte greutatea asta. Ultimul set de încălzire, am făcut 3 repetări cu 30 și 30, o să mai punem cel puțin 10 kg și începem. Atât. Up,
Ok. Bun. Perfect. Bun. Motherfuckers. Deci, primul set am făcut 8 repetări, nu? 8 repetări? 8, da. Am mai adăugat încă 10 kg per side. Și încercăm să facem 4-5 repetări. Asta e maximă tensională. Ok, încet. Era să mor. Deci, cât e 5, punem la loc și din nou. Ok? Deci am dat două seturi. Următorul dăm cu aceeași greutate. Doar că mai facem încă două trocuri. Ne epuizăm la câte 5 plăci. Da. Deci avem 5 plăci. Cred că fac vreo 8-10 repetări. Cât să ajung la o specie de epuizare. După care mai scoatem o placă, mai dăm 5-6 cât merge și mai scoatem o dată. Și cam asta. După o oră, o oră și 20 maxim, îmi luam glicemia, să văd, și aveam 76-80. Zâmbeți astăzi. Hello! Da, să vedeți la față cum sunt mai bine. Prima zi zici că din aici te-o bătut. Eram distrus. Eram distrus. Domnul Masterchef!
Nice. Domnul Masterchef, ia uite-l. Deci, am uitat să mai vorbesc. Am făcut pec de crevers, am continuat după aia cu împins la cadru Smith în față. După aia am făcut două exerciții diferite. Primul a fost un aparat de ridicări laterale. Am făcut trei seturi, două seturi stretch și un drop. După aia am făcut două seturi de ridicări laterale cu gantere din picioare. Greutate foarte mică și controlat, pentru că efectiv nu mai aveam forță. Stai un pic mai aproape să se audă de la muzică. Așa. Iar acum încheiem cu două serii mai high reps. Primul nu știu cât am făcut, vreo 16-20 de repetări cu ganteri de 26 de kg. E mai mult să trimitem sânge în zona asta. E un finisher. Că deja s-a terminat eu. Bun. Deci în loc de ridicări frontale cu gantere, am ales să fac o variație la aparatul ăsta și simt chiar mișto. Frumi. Deci, partea de umeri am terminat-o, în continuare urmează triceps. Cred că 9 din 10 antrenamente de triceps le încep cu extensii cu funea, pentru că, în primul rând, îmi place senzația și, în al doilea rând, îmi încălzesc foarte bine coatele, pentru că al doilea exercițiu, în general, e ori împins la paralele, ori împins cu priză îngustă, fie pe plan... fie pe bancă, fie la cadru Smith. Dar la cadru Smith îmi place mai mult, pentru că nu te mai chinui să stabilizezi bara. E efectiv cursa sus în jos și te concentrezi mult mai bine pe contracții. Deci o să facem aici două seturi straight și cred că vreo un drop două la final. După care trecem la împinsul cu priză îngustă. După care o să mai facem un exercițiu unilateral cu gantere, ori extensii deasupra capului, ori extensii de pe bancă. Și terminăm cu un cablu unilateral, maxim un set sau două, că deja sunt trei exerciții arhi suficiente. Și o să mai facem câteva serii de șraguri pentru trapez, să ne ajungă trapezul până la urechi. Off. Off.
nou. Să-l pun așa. Dragii mei internauți, băi, până la urmă am reușit de a filma două zile consecutiv. Ieri antrenamentul de piept și azi antrenamentul de umeri, triceps. Am ajuns la ultimul exercițiu, o să facem niște extensii unilaterale la cablu, cu priză inversă, bam. După care mai avem puțin cardio, iar apoi mergem din nou cu băieții de la Big Ass Society să facem niște cumpărături. Iar apoi ceva meal prep, o să vă arăt cum îmi pregătesc eu mesele pe o zi. O să fie o zi de high carb, dar astea le vedeți pe canalul celor de la Big Arm Society. În concluzie, fraților, sper să continuăm seria asta de clipuri. Sper să urmeze și o serie cu pregătirea. Până una alta, rămâniți sincronizați. Nu uitați să dați un subscribe canalului meu de YouTube, celor de la Big Arm Society, pentru că ei postează mult mai des decât mine. Dacă folosiți suplimentele Genius Nutrition, nu uitați să folosiți codul de discount VILI12 pentru 12% discount la orice comandă. Dați-mi un follow pe Instagram, Vili Săvescu. Până data viitoare, stay strong, motherfuckers!